Nume: Lilium. Element: apă. Planetă: lună. Gen: feminin. Zeitate: Lilith. Puteri: protecție, ruperea vrăjilor de dragoste, mintea conștientă, memorie, vindecare mentală, pace, liniște, purificare, oprirea abuzurilor, mariaje lungi. Florile, semințele și bulbii au fost toate folosite ca alimente. În special, bulbii erau mâncați de nativi americani, care în general îi găteau împreună cu alte mâncăruri, cum ar fi vânatul și peștele. Oamenii nativi utilizau rădăcini de crin de lemn pentru a face ceaiuri medicinale care erau luate pentru a trata tulburările stomacale, tusea, tuberculoza, febra și pentru a ajuta femeile să-și revină după sarcină. Aceleași ceaiuri erau folosite pentru spălarea rănilor, tăieturilor și umflăturilor. Un decoct al acestei plante, combinat cu rădăcinile dulci de viburn, a fost folosit pentru a trata menstruația neregulată. În plus, rădăcinile crinului, în combinație cu rădăcinile murului, cu zmeură și cu sumacul, erau folosite pentru a trata răcele, tusea și tuberculoza. Vă mulțumesc pentru timpul acordat și vă urez o zi frumoasă în continuare.